Am onoarea să vă salut, dragi prieteni, sunt Cristian Român, sunt teribil de obosit. Vă invit, bineînțeles, în lumea rațiunii, dar sunt teribil de obosit și fericit în același timp. Ziua în care înregistrez această emisiune este 6 august. O zi extraordinară pentru mine și pentru mulți dintre pământeni, mulți dintre prietenii mei. Am stat împreună în fața monitoarelor, calculatoarelor, pentru a fi în direct cu un eveniment istoric. Mă îndrăgesc să afirm. Acum știți ce se întâmplă. Sunt încă sub imperiul entuziasmului. Sunt așa un obosit, cumplit de obosit, aproape că n-am dormit azi noapte, dar în același timp, nu știu, nu mă pot abține. Tot îmi vine să fac ce fac oamenii ăștia care îi vedeți dumneavoastră pe monitor. Este o imagine animată, este un GIF. Vedeți oamenii aceia bucurându-se. Poate până imaginați să o vedeți și dumneavoastră în integralitatea ei. Azi a fost un moment extraordinar. Oamenii pe care îi vedeți sunt la Jet Propulsion Laboratory, la centrul de control al zborului, pentru că fac acest lucru din cauza că un mic robot poate să rămână imagine. Un mic robot, un mic rover, de fapt e destul de mare acest rover, cântărește cât o mașină din aceea mini, vreo 900 de kilograme, cântărește cu totul, a fost depus pe suprafața planetei Marte. Am asistat în direct la eveniment, iarăși, greu, foarte greu a fost să-mi controlez emoțiile, clipă de clipă urmăream întâmplările. Este un sistem de debarcare pe Marte, de asolizare cu totul inedit. Se folosește ce vedeți dumneavoastră în imaginea, poartă numele de Macara aeriană, Sky Crane. Și totul s-a terminat cu bine. Greu să pot descrie emoția pe care o am. Aceasta este una dintre primele imagini care a fost transmise pe Pământ. Este o imagine de rezoluție joasă. Este obținută cu o cameră folosită pentru detectarea obstacolelor mai degrabă. Nu este o cameră prin care să se transmită imaginile acelea spectaculoase pe Pământ. Dar iată, avem deja primele imagini de pe Marte. Roverul Curiosity și-a început misiunea. În următoarele zile își va deplia antenele, vor intra toate sistemele în funcțiune și am eu așa o senzație puternică. Am o senzație că acest rover ne va transmite informații epocale legate de planeta Marte. Ce era frumos la un moment dat, în timpul acestui proces de... Un proces complicat, dar s-a desfășurat complet automat. Intervenția omului în această întreagă operațiune. O operațiune extrem de complicată de depunere pe suprafața planetei Marte a unui rover. Acest proces este complet automatizat. Dar frumos, la un moment dat, inclusiv directorul NASA, șeful NASA, Baldwin, a început să mănânce alune. Și, mă rog, noi făceam comentarii că, uite, omul alunizează. Până unul dintre prietenii mei, Claudiu Tănăselea, ne-a spus care este povestea cu alunele. Văsem și un mesaj la un moment dat că acestea sunt alunele aducătoare de noroc. Superstiție la NASA, vedeți? În zona rațională a lumii. Superstiție. În timpul misiunilor Viking, povestea prietenul Claudiu, a fost un moment dramatic în care datele de la sonda Viking nu mai soseau. Și atunci când au început să curgă, să intre, să recepționeze datele, au văzut pe un nene de acolo, de la centrul de control, mâncând alune. Și de atunci a rămas această superstiție, luptăm împotriva superstițiilor, nu luptăm, asta este o superstiție drăgălașă, gingașă. Ei, de atunci a rămas o tradiție la centrul de control al zborului, se mănâncă alune în timpul procedurilor de amar. Da, am schimbat puțin tema emisiunii, dar vă rog să mă credeți, nu mă pot abține. Aproape când vine să opresc oameni pe stradă, să zic, domnule, știți că s-a ajuns pe Marte? Tocmai într-o zi în care la noi, nu, viața internă, politică mai ales, este extrem de agitată. Dar nu știu de ce. E frumos că pe această planetă se întâmplă și lucruri din acestea și bine ar fi dacă s-ar întâmpla mai des. Bine ar fi dacă debarcări pe Marte sau pe alte corpuri cerești ar deveni ceva banal. Încă.
încă mai reprezintă fiecare dintre aceste evenimente pietre de hotar. De altfel, președintele Obama, cel entuziasmat, spunea că promitea că undeva prin 2035 vom vedea misiuni similare, dar cu oameni la bord. Nu știu că dacă voi mai apuca acele vremuri, oricum însuși Obama este cel care a distrus speranța mea că NASA va trimite oameni spre Marte în timpul vieții mele. Dar asta este o altă poveste. Haideți să ne facem acum noi la oile noastre, la mioarele noastre, la taiurile noastre mioritice. Să vedeți ce se întâmplă. Știți, există un proiect de lege a sănătății. Viu discutat în diferite aspecte pe toate canalele media. În urmă cu o săptămână, pe unul din grupurile de Facebook, nu mai știu care dintre ele a fost, Pseudoștiința în România sau Rational Squad, cineva a postat un link înspre o știre hot news. Și acolo era vorba despre reacția colegiului medicilor la acest proiect de lege a sănătății. O reacție care se lega de această dată de cum să numesc eu, de acea, știți de unde am eu ezitarea? Când vorbim de medicină, vorbim de medicină. Când vorbim de medicină alternativă sau complementare, mă îndoiesc că mai vorbim de medicină. Dar, vedeți, dumneavoastră, legea, cu pricina, sau mai bine zis, proiectul de lege, cu pricina, conține un capitol sau două, nu mai știu, legate tocmai de această medicină alternativă și complementară. Stau să mă gândesc, vorbesc despre asta tocmai când, iată, am trimis un nou rover pe Marte. Dar, vedeți, soarta e curuntă și minunată în același timp. Dacă ar fi fost numai această medicină complementară și dacă lucrurile s-ar îndrepta către această zonă, nu aș vedea un viitor prea frumos planetei noastre. Dar, repet, oamenii de știință, rațiunea, ne ajută să progresăm. Uitați articolul 788 din legea cu pricină, din proiectul de lege cu pricină. În sensul prezentei legi, prin activități și practici de medicină complementară și sau alternativă, se înțeleg acele practici de îngrijiri de sănătate care nu sunt integrate în sistemul principal al serviciilor medicale de sănătate și sunt folosite în completare sau ca alternativă la cele convenționale. Acum să vedem noi exact cam ce ar fi practicile acestea de medicină complementară. Practicile și activitățile de medicină complementară și sau alternativă au la bază teoriile, credințele, o medicină bazată pe credință și experiența diferitelor culturi naționale folosite pentru prevenirea, diagnosticul și tratamentul bolilor somatice și psihice. Într-adevăr, și Organizația Mondială a Sănătății are cam aceeași definiție în ceea ce privește medicina complementară, care se bazează, acolo parcă termenul de credință nu e folosit, e folosit mai degrabă termenul de tradiție. Vedeți dumneavoastră, lipsește din tot enunțul pe care vi l-am făcut eu, dumneavoastră, un aspect important care, dacă vorbim de medicină, dacă vorbim de sănătate, ar trebui să existe. Cât de tradițional o fi medicina cu pricina, cât de neconvențional o fi, trebuie să îndeplinească un criteriu minim, acela de a fi eficientă, acela de a i se dovedi eficiența. În fond, putem elabora oricând o teorie neștiințifică legată de mai știu eu ce proces ce ține de vindecarea cuiva. Homeopatia, bineînțeles, e cazul clasic, dar și biorezonanța și așa mai departe, o sumedenie de, iarăși am ezitarea să zic medicină, o sumedenie de chestii alternative la medicină. Comentariul Colegiului Medicilor, de data aceasta, iată, Colegiul Medicilor încearcă să ia atitudine. Nu este o abordare completă. Eu aș fi așteptat ca acest colegiu
al medicilor să își facă auzită vocea și în alte situații. De pildă, atunci când prin mass media s-a purtat, se poartă și acum, o adevărată bătălie împotriva vaccinurilor. Dar iată, măcar atât. Există un comentariu la lege. Să vedeți ce spune Colegiul Medicilor referitor la articolul pe care vi l-am citit mai devreme. În articolul ala se spune că acestea au la bază teorii, credințe și experiența diferitelor culturi naționale folosite pentru prevenirea, diagnosticul și tratamentul bolilor. În aceste condiții ne întrebăm cum se alcătuiesc programele de formare specifică în aceste domenii și care vor fi criteriile Centrului Național de Educație Continuă din cadrul Școlii Naționale de Sănătate Publică, Management și Perfecționare în domeniul sanitar. Da, zic eu că este oarecum incomplet acest lucru, pentru că veți vedea dumneavoastră formarea se face independent de toate chestiile astea. Se fac între ei. Medici. Terapeuții se formează între ei. Poate merita să aduc una dintre terapeutele noastre, bioterapeutele noastre, care formează pe bandă rulantă energoterapeuți, bioenergoterapeuți, aceea care, nu-i așa, a activat celulele STEM și i-a făcut unui nene rinichiu aproape la loc, un rinic care fusese extirpat. Haideți să vedeți ce spune la articolul 792 în lege. Și o să vedeți imediat și comentariul Colegiului Medicilor. Articolul 792. Activitățile și practicile de medicină complementară și sau alternativă aferente domeniilor prevăzute de lege se exercită numai de către persoanele care îndeplinesc cumulativ următoarele condiții. Sunt mai multe condiții care trebuie îndeplinite. Sunt absolvenții facultăților de medicină, de medicină dentară sau de farmacie, care întrunesc condițiile prevăzute de lege în vederea exercitării profesii în România, și aici fiți atenți, sau sunt absolvenții ai altor instituții de învățământ superior din țară sau din străinătate cu diplomă echivalată în condițiile legii. Deci nu trebuie neapărat să termin medicina, nene. Faci o inginerie acolo, este echivalată diploma. Eu știu, faci, nu, nici mai trebuie, că faci aici la noi în Republică și odată inginer fiind, te apuci și te pui pe această alternativă la medicină. Și o practici, ești acoperit de lege. Comentariu. La articolul se arată că practicienii din acest domeniu pot fi absolvenții Institutului de Învățământ Universitar Medical, dar și ai altor instituții de învățământ superior. Putem înțelege că și nemedici vor practica în mod legal medicină complementară și sau alternativă și nu sunt de acord cu aceasta. Mă rog, ar fi trebuit să fie o altă formulare. Dar bine că măcar există o reacție vis-a-vis de includerea în legea sănătății în acest fel a medicinii alternative și sau complementare. Și în continuare la același articol, cei care practică medicina, mă rog, chestia asta, sunt membri ai colegiilor practicienilor de medicină complementară și sau alternativă din România sau după caz sunt membri ai colegiilor medicilor din România, ai colegiilor medicilor dentiști din România sau ai Colegiului Farmaciștilor din România înregistrați la Colegiul Practicienilor de Medicină Complementară și sau Alternativă din România. Vă rog să mă credeți, am căutat acest Colegiu al Medicilor de Medicină Complementară și sau Alternativă din România, nu am găsit niciun site al lor, în schimb am găsit Ordinul, deci nu Colegiul, Ordinul Practicienilor de Medicină. Nu știu dacă este același lucru. Iată ce comentează. Și aici se introduce și puțină ironie, să zicem ironie subtilă. Medicii care exercită aceste practici vor fi în mod obligatoriu membri ai CMR, Colegiul Medicilor la, dar și ai viitorul Colegiul al Practicienilor de Medicină Complementară și sau Alternativă. Între atribuțiile viitorului Colegiu al Practicienilor și așa mai departe, se va număra și judecarea cazelor de abatere deontologică, precum și de greșeală profesională. Se ridică întrebarea firească.
Și aici introduce puțină ironie. După care criterii și norme se va face acest lucru de vreme ce practica se bazează pe, ghilimele, teorii, credință și experiența diferitelor culturi naționale? Da, au dreptate prietenii noștri de la Colegiul Medicilor și ei continuă. În aceste condiții, având în vedere că aceste practici se bazează, așa cum anterior am arătat, pe credințe, teorii ale diferitelor culturi naționale, sugerăm introducerea, pe lângă antropozofie, Ayurveda, dietoterapia naturală, medicina cuantică, dar medicina cuantică e pe scară largă la noi în Republică și chiar se dau, cum se numesc, atestate la Universitatea din Timișoara pentru medicina cuantică. Țineți minte că v-am citit eu acum vreo câteva săptămâni despre ce este vorba cu aparatele acelea de biorezonanță. Deci ar trebui să se introducă, pe lângă antroposofia Ayurveda, dietoterapia naturală, medicină cuantică, iridologie, biologie totală și, de ce nu, a vrăjitoriei, chiromanției, șamanismului. Da, nu mai mult. În fond și vrăjitoria și șamanism țin cumva, nu-i așa, de niște credințe, țin cumva de niște tradiții. Mă rog, au fost puse oarecum în umbră de o societate modernă care elimină, nu-i așa, lucrurile care nu convin marilor companii farmaceutice, știți, teoriile conspirației care bântuie peste tot. Da, dragii mei prieteni, acestea au fost comentariile celor de la Colegiul Medicilor. Mie mi-ar fi plăcut o reacție a lor și atunci când a apărut această lege. Legea 118 din 2007, lege privind organizarea și funcționarea activităților și practicilor de medicină complementară alternativă, legea numărul 118 din 2007. Articolul 2, remarcați, este practic același text care a fost preluat în actuala lege a sănătății. Și avem și un articol 3, domeniul medicinei complementare alternativă cuprinde practici și terapii naturiste, biologice, de nutriție, terapii manuale, bioelectromagnetice și energetice. Păi, plecând de la aceste definiții, nu-i așa, oricând putem să inventăm un domeniu din acesta de medicină, nu? Care îl bazăm pe terapii energetice. Eu știu, pe... Haideți, ne putem gândi împreună. O lăsăm pentru o altă ocazie, nu știu. Energia zâmbetului, energia... Nu, cred că cu asta există deja. Terapie energetice. A, folosirea caloriferului pentru tratarea cancerului, de exemplu. Energia calorică distribuită de elemenții de calorifer într-un anume fel. Putem să compunem un text destul de sofisticat. Și ca să vedeți dumneavoastră că în această lege a medicinei complementare alternative, la legea 118, există și o anexă. În proiectul actual de legea sănătății nu există această anexă. De fapt, cumva se face trimitere la legea din care v-am citit. Haideți să vedeți ce practici medicale sunt. Se spune că e conform clasificării elaborate de Organizația Mondială a Sănătății. Nu prea le-am găsit eu. De pildă, astrologia medicală în clasificările Organizației Mondiale a Sănătății. Este adevărat. Există o clasificare a Organizației Mondiale a Sănătății referitoare la aceste forme de medicină, dar e vorba de cu totul alte lucruri. Vedeți dumneavoastră, dintr-o dată avem aici astrologie medicală. Nu zic de homeopatie. Qigong ăsta chiar nu știu ce este. Bănesc că e o chestie chinezească. Naturopatie. Mă, ce frumos sună. Medicină tradițională chineză. Deci astrologia medicală, dragii mei prieteni, e recunoscută la noi, din câte știu, poate fi decontată și din sistemul de asigurări. Haideți să vedeți alt capitol. Aplicații bioelectromagnetice și energetice. Tocmai ne spunea mai devreme că e vorba de tradiții, că e vorba de credințe, că e vorba de niște teorii. De-astea mai vechi. Ia fiți atenți aici. Câmpuri electromagnetice. Tratarea cu ajutorul câmpurilor electromagnetice.
asta chiar că nu știu cum ar veni, stimulare electrică și neuromagnetică. Da, știu, există ceva de genul ăsta, sunt niște teste care se fac, dar terapia holografică, dar spectroscopia știu că e o disciplină științifică cu care se pot analiza compoziția diferitelor materiale, să zicem noi așa. Da. Cum vine asta cu medicina, cu tratamentul? Magnetorezonanța. Iarăși o chestie senzațională. Bine, se poate face confuzia cu rezonanța magnetică nucleară, cu RMN. Nu, aici e vorba de cu totul altceva. Magnetorezonanță. Terapia cu biocâmp. E adânc. Mergi pe un câmp biologic sau nu? E, trebuie să fie ceva. Bioritmologie. Știință pură, domnule, știință aplicată. Cristaloterapie. Deci cristaloterapia este o formă de medicină, nu așa, o alternativă la o medicină, mai bine zis, care, iată, este recunoscută într-o lege la noi în Republică. Of, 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 of. Tare neplăcut e, dragi prieteni, să vorbesc despre asemenea năzbâtii, evident năzbâtii, într-un moment din acesta minunat, în care, nu-i așa, am trimis o sondă, un rover pe planeta Marte, pentru a colecta informații de acolo. Pentru că știința se bazează pe dovezi, pe măsurători, pe experiment. Așa cum am spus ades, formele acestea de medicină, iar i-am zis medicină, formele acestea de nu știu ce, pe care vi le-am prezentat mai devreme, nu se bazează decât pe tot soiul de vorbe, pe tot soiul de înșiruiri de cuvinte. Nu se bazează în niciun caz pe dovezi științifice. E de bine? E de rău? Sunt convins că aveți și dumneavoastră același răspuns ca cel pe care n-am să vi-l dau în această emisiune. Probabil că vom mai aborda acest subiect și cu alte ocazii. Dar săptămâna viitoare am senzația că o să fie ediția numărul 200 a emisiunii. Mă gândesc la ceva special. Ne dăm întâlnire de săptămâna viitoare în același loc și la aceeași oră al dumneavoastră, Cristian Român.